Astăzi nu este o zi obișnuită, este ziua în care adevărul iese la suprafață, dar nu liniștit, ci printr-un conflict. 26 martie 2026, vibrația 21.3, ne arată o zi în care treiul, comunicare brută și adevăr, fără filtru, în timp ce lumea privește escaladarea din Orientul Mijlociu, rachete cu muniție cluster peste Israel, lovituri israeliene în Iran, declarații dure de la Netanyahu, energia zilei spune clar: nu mai este loc de mască, nu mai este loc de compromis fals. Tot ce este ascuns explodează la propriu. Și tot ceea ce vedem la nivel global se reflectă perfect în relațiile noastre personale. Rămâi cu mine până la final, pentru că astăzi numerologia, oracolele și realitatea vorbesc cu aceeași voce. Bună, dragilor, sunt Simonel și bine ați venit la Numerologia Zilei, ediția care unește cerul cu pământul. Astăzi calculăm vibrația 21.3 și o citim împreună pe 4 carduri oracol trase special pentru voi. Au ieșit Vulnerability din Beyond Lemuria Oracle, Omega Dragon și Dark Blue Galactic Dragon din Dragon Oracle și Time to Play din Sufi Wisdom Oracle. Haideți să vedem ce ne spune universul azi. Suma numerelor din data de astăzi este 21, deci 3. 21 este număr karmic de relație și identitate. 2. Parteneriat. 1. Eul meu adevărat. Cine sunt eu în această relație? Sunt eu însămi sau joc un rol? Împreună forțează o confruntare cu sinele și cu celălalt. Se reduce la 3 energia comunicării, a adevărului, expresiei, dar și a conflictului verbal sau emoțional. După cum știți, atât astrele cât și numerele au o parte pozitivă și o parte negativă. Depinde de noi ce aducem la suprafață. În vibrație înaltă, în sens pozitiv, da, pot aduce sinceritate brutală care vindecă, deschidere autentică, creativitate care naște soluții noi. În vibrație joasă, conflicte explozive, manipulare prin cuvinte, adevăruri reprimate care erup ca un vulcan. Mesajul general al zilei: universul spune adevărul nu mai poate fi evitat. Ori îl spui, ori el te va sparge. Este o zi de reset karmic, 21/3, nu permite minciuni, nici personale, nici colective. Runele zilei, Ansus și Turisaz. Ansus, runa lui Odin, a comunicării divine, se păstrează de ieri, și a adevărului pur. Mesaj: ascultă vocea interioară și spune adevărul cu înțelepciune. Cuvintele tale au putere cosmică astăzi, folosește-le ca să vindeci, nu ca să rănești. Turisaz, runa uriașului a forței care sparge vechile structuri. Mesaj: adevărul vine ca un fulger, sparge iluziile și barajele emoționale. Este dureros, dar eliberator. Nu te opune, lasă-l să treacă prin tine. Împreună Ansus și Turisaz ne arată adevărul care sparge totul prin comunicare puternică. Ține-le pe un altar sau poartă-le azi ca talisman. Amplifică energia 21.3. Culorile zilei, cum se putea altfel? Roșu intens, negru, auriu, adevăr, putere și lumină. Poartă ceva roșu, negru sau auriu. Evită pastelurile, vibrația zilei cere forță. Cristale recomandate, rubin sau granat, putere și curaj să spui adevărul, obsidian negru, protecție împotriva manipulării, labradorit, intuiție și adevăr cosmic. Un cuarț transparent te poate ajuta să ai claritate în comunicare. Talismanul zilei, poartă o brățară de granat, obsidian sau un pandantiv cu runa în sus, încarcă-o spunând: spun adevărul cu putere și înțelepciune, lasă-l să vindece tot ce trebuie. După cum știm, tot ce vedem în lume astăzi este oglinda relațiilor noastre. Pentru numărul 1 de destin, tu ești liderul. Azi 3 cere să comunici fără ego.
În cuplu, o discuție decisivă care clarifică totul sau rupe totul. Numărul 2, o zi karmică. Sensibilitatea ta iese la suprafață. Posibile mărturisiri emoționale care vindecă sau separă definitiv. Numărul 3, amplificare maximă. Creativitate explozivă, dar atenție la exagerări. Vorbește din inimă, nu din orgoliu. Pentru numărul 4, o zi de stabilitate versus adevăr. Vor fi discuții concrete despre viitor. Casă, bani, angajamente. Relația devine de fier sau se prăbușește. Numărul 5, libertate prin adevăr. Vrei o schimbare? Azi o poți declara fără frică. Numărul 6, o zi de responsabilitate familială. Pune limite sănătoase, adevărul cu familia extinsă vindecă cuplul. V-am spus, mama soacră să stea la ea acasă. Numărul de destin 7, retragere profundă, meditează înainte să vorbești, intuiția ta este astăzi la maxim. Numărul 8, putere prin comunicare, karma financiară sau de control, se rezolvă azi prin dialog sincer. Numărul 9, încheiere karmică, finalizezi un ciclu toxic în cuplu cu multă compasiune. Mai ales cardul Omega Dragon ne arată asta. Numerele maestre, 11, intuiție telepatică, conexiune profundă sau revelație. Cum am spus și ieri, asta nu mai este relația mea de suflet. Numărul 22, construiești un nou echilibru. Adevărul devine fundație solidă. Numărul 33, ești canal de vindecare, ajuți cuplurile din jurul tău să spună adevărul. Mesajul pentru cupluri, ori spui adevărul, ori pierzi conexiunea. Cardul Vulnerability te îndeamnă să deschizi inima fără să pui nicio armură. Trecem la analiza sociopolitică globală din surse publice, da? Al Jazeera, Reuters, BBC, Understanding World, CNN, etc. Pe scurt, războiul SUA-Israel este în săptămâna a 4-a. Iranul a lansat baraje de rachete balistice cu muniție cluster asupra centrului Israelului, Tel Aviv, Bnei Brak, Shoham, Rishon LeZion, pagube la clădiri rezidențiale și mai ales răniți. Hezbollah continuă atacuri asupra nordului Israelului. Israelul și SUA încă efectuează lovituri aeriene asupra țintelor iraniene, IRGC și infrastructură. Trump a anunțat pe 23 martie o pauză de 5 zile pe loviturile asupra centralelor electrice și infrastructurii energetice iraniene, invocând conversații productive. Iranul neagă categoric orice negocieri, declarând că sunt doar fake news. Netanyahu declară public că Iranul este decimat, că nu mai are capacitate de îmbogățire uraniu sau producție de rachete și că războiul poate sfârși mai repede decât crede lumea. Să sperăm că așa este. Nu mai este doar un conflict local, este o confruntare strategică globală cu riscuri economice majore, preț petrol fluctuant, impact asupra lanțurilor de aprovizionare. Interpretarea numerologică a zilei pe acest aspect, plus cardurile, exact vibrația zilei 3, comunicare strategică și adevăr care explodează. Declarațiile lui Netanyahu, Omega Dragon plus Dark Blue Galactic Dragon, un final karmic al unui ciclu de putere. Vulnerability, nevoia de deschidere reală, chiar și în diplomație. Time to play, să rămânem în lumină chiar și în mijlocul haosului. Cum am spus, și cardurile trase astăzi vorbesc cu o claritate brutală. Vulnerability din Beyond Lemuria, adevărul vine prin deschiderea inimii, fără mască, fără armură. Omega Dragon, finaluri karmice majore, ceva vechi se încheie definitiv. Dark Blue Galactic Dragon, adevărul iese la lumină, indiferent de consecințe, ca o furtună galactică. Time to play din Sufi Wisdom, chiar și în haos, nu uita să rămâi în lumină și bucurie, joacă-te cu energia fără a te lăsa consumat.
Mesaj combinat spune adevărul cu mult curaj, acceptă finalul, lasă adevărul cosmic să iasă și rămâi în lumină. În concluzie, astăzi nu este despre frică, este despre conștientizare. Întreabă-te unde nu spui adevărul, unde te ascunzi, ce relație trebuie clarificată. Energia 21.3 ne arată că adevărul nu mai poate fi amânat nici în cuplu, nici în lume. Nu trăim vremuri obișnuite, trăim momentul în care adevărul schimbă lumea. În contextul acestei vibrații, vom analiza profilul numerologic al lui Benjamin Netanyahu. Astăzi, vibrația 21.3 îl pune pe Benjamin Netanyahu într-o poziție karmică extrem de puternică. Netanyahu este un lider cu energie dominantă de 3, comunicare strategică, și 1, decizie fermă. 21.3 amplifică exact asta. El devine vocea adevărului dur, dar cu tendință spre exagerare. Ce vedem public? Știri verificate, da? Declarații recente. Iranul este decimat, nu mai are putere de îmbogățire uraniu sau producție de rachete. Războiul se poate termina mult mai repede decât crede lumea. Tot el ne vorbește despre condiții optime pentru schimbarea regimului din interior, despre conducte de petrol-gaz care să treacă prin Israel după război. Netanyahu cere componentă terestră posibilă, o zonă de tampon în Liban, a ironizat zvonurile despre propria moarte, acel video viral cu "sunt mort pentru o cafea", iar IRGC a amenințat direct: dacă el este viu, îl vom elimina. În energia 21.3, el poate să folosească această capacitate de comunicare strategică în scopul de a mobiliza aliații și să controleze narativul global. Umbra, un risc de supraîncredere, exagerare și escaladare inutilă. 3 în vibrație joasă devine război al cuvintelor care alimentează conflictul real. Mesajul oracol pentru el, Omega Dragon plus Dark Blue Galactic Dragon, un final karmic al unui ciclu de putere. Adevărul, vulnerability, trebuie spus, dar cu înțelepciune. Ce decizii poate lua împreună cu aliații săi? Un scenariu probabil pe termen scurt, o escaladare continuă cu atacuri reciproce. Pe termen mediu, presiuni diplomatice din partea lui Trump, dar fără un armistițiu real. Pe termen lung, un reset de putere în Orientul Mijlociu, posibil nou echilibru energetic global. Nu este doar război, este o resetare karmică planetară. După cum am văzut, nu trăim vremuri obișnuite, trăim momentul în care adevărul schimbă lumea. Mulțumesc că ne-ai fost alături, lasă-mi în comentarii numărul tău de destin și ce cărți ți-a vorbit mai mult astăzi și despre ce lider ai vrea să mai vorbim și să analizăm în edițiile următoare. Verifică primul comentariu pentru analize personale, abonează-te și ne vedem mâine. Și nu uita, rămâi autentic, rămâi în lumină. Te îmbrățișez cu putere și adevăr. La revedere!